Bun venit la videoclipul meu despre cele mai bune monitoare video pentru bebeluși. Dacă ești un părinte preocupat de siguranța copilului tău și îți dorești să ai mereu sub supraveghere micuțul tău, atunci ai ajuns la locul potrivit. Astăzi îți voi prezenta topul celor mai bune monitoare video pentru bebeluși pe care le-am selectat cu atenție. Dacă te grăbești, verifică linkul din descriere, unde poți vedea top 5 cele mai bune monitoare video bebe. În link vei găsi specificații și prețuri pentru fiecare monitor în parte. Cu toții știm că odată devenit părinte, grija pentru copil este un job full-time în care nu îți poți permite momente de neatenție, astfel că un monitor video bebe poate fi ajutorul de care ai nevoie pentru monitorizarea bebelușului atunci când ai și alte treburi de făcut. Vă prezint top 5 cele mai bune monitoare video pentru bebeluși în funcție de caracteristici și prețuri. Locul 5. Pe locul 5 avem un Stricam SH025. Această cameră de supraveghere nu dispune de o unitate a părintelui, dar în schimb se poate conecta simultan la 10 telefoane prin aplicația lui. Imaginile recepționate de cameră pot fi vizualizate pe ecranul smartphone-ului, atât iPhone cât și sistem Android sau calculator. Camera poate înregistra pe un card microSD de până la 128 GB. În momentul când acesta se umple, camera șterge primele înregistrări și continuă înregistrarea. Camera trebuie setată în prima fază cu routerul și apoi se pot utiliza datele mobile pentru a observa spațiul dorit din rețeaua routerului. Această cameră nu poate fi configurată cu datele mobile. Camera se poate roti automat din aplicație chiar în momentul când vizualizați imaginea live. Este nevoie doar să apăsați săgețile de pe ecranul telefonului din aplicație și camera se va roti automat sus, jos, stânga sau dreapta. Ca și specificații, are 2 mepe și filmează în Full HD, are zoom digital, senzor de mișcare, funcție backtalk care permite comunicarea audio bidirecțională, are vedere pe întuneric, rotire automată, înregistrare card SD, zoom 4x, senzor detectare mișcare, compatibil Android, iOS, PC. Locul 4. Stricam SH038. Acest model seamănă foarte mult cu modelul prezentat anterior, doar că filmează puțin mai clar atât pe timp de zi cât și pe timp de noapte. Ca și specificații: rezoluție 4MP2K Ultra HD, zoom 410, rotire automată din aplicație, comunicare bidirecțională, înregistrare în cloud și pe card, senzor de mișcare, vedere nocturnă, setare zone private. Dezavantaje: camera nu are baterie, nu dispune de o unitate a părintelui. Locul 3. Spy Baby. Spy Baby are o unitate a părintelui cu un ecran TFT LCD digital de 3,2 inch, baterie de 750 mAh pentru 10 ore autonomie și dimensiuni compacte, 12 cm lungime, 7 cm înălțime, 2 cm grosime, cântărind 98G. Raza de acțiune este de până la 250 de metri și de 5 metri în timpul nopții. Dotări de top includ un senzor de temperatură și 9 cântece de leagăn. Avantajul camerei SPY Baby este monitorul care se conectează instant la cameră, astfel puteți monitoriza bebelușul de unde doriți fără nevoia instalării unei aplicații pe telefon. Specificații: senzor temperatură, senzor imagine, 0,3 megapixeli, iluminare minimă, vedere nocturnă, consum 200 mAh, unitate părinte LCD 3,2 inch, raza de acțiune 50 de metri în interior, talkback, 8 cântece de leagăn. Dezavantaje puțin mai scump: camera nu are baterie, nu se poate conecta prin aplicație, cameră fixă, nu se rotește din aplicație, rezoluție mică de filmare. Locul 2. SmartX M32. Acesta oferă o conexiune sigură și privată cu bebelușul prin tehnologie digitală și un ecran cu rezoluție înaltă. Vizualizarea de noapte cu infraroșu oferă claritate excepțională, iar raza de acțiune de 200 de metri este adecvată pentru apartament sau casă. Unitatea parentală reîncărcabilă și funcția de talkback permite conectarea în timp real cu bebelușul. LED-urile indică zgomotul bebelușului, iar modul ECO economisește energia. Cântecele de leagăn liniștitoare și monitorizarea temperaturii din camera copilului completează caracteristicile acestui dispozitiv eficient și ușor de folosit. Acesta este un monitor de bebeluș cu una sau mai multe camere de supraveghere.
Unitatea parentală este alimentată de o baterie reîncărcabilă și poate funcționa până la 8 ore cu o încărcare completă. Distanța maximă de comunicare între cameră și monitor este de 200 de metri. Locul 1. Monitorul video SmartX M39. SmartX M39 este cel mai bun baby monitor video disponibil pe piață. Acesta oferă o imagine clară și sunete naturale, datorită tehnologiei avansate și a ecranului LCD de 3,5 inch. Sistemul wireless asigură o conexiune sigură și privată între părinte și bebeluș, cu comunicare bidirecțională prin microfonul încorporat. Cu funcții precum zoom digital, viziune nocturnă clară, monitorizare a temperaturii camerei și mod eco pentru economisirea energiei, acest baby monitor oferă tot ce ai nevoie pentru a-ți monitoriza bebelușul cu ușurință. Unitatea parentală poate fi purtată oriunde în casă sau afară, fără să fie nevoie de cabluri sau conexiuni. În plus, acest baby monitor are cântece liniștitoare pentru leagăn, care pot fi activate din orice cameră din casă, pentru a-ți ajuta copilul să adoarmă mai ușor. Modul eco reduce zgomotul de fundal și asigură o acuratețe mai bună a sunetelor transmise de copil. Cu SmartX M39 poți fi sigur că bebelușul tău este în siguranță și confortabil în orice moment al zilei sau nopții. Un avantaj este faptul că are rotire automată controlabilă direct din unitatea parentală. 355 de grade orizontal și 120 de grade vertical. Dotările de top fac ca SmartX M39 să fie cel mai bun monitor video bebe. Pentru mai multe informații, accesează linkul din descriere, unde vei găsi specificații și prețuri.